Într-un aeroport aglomerat, o tânără aștepta zborul ei lung. Pentru a-și face așteptarea mai plăcută, a cumpărat o carte și un pachet de biscuiți. S-a așezat pe un scaun și-a plasat bagajele alături și a început să citească. Când a vrut să ia un biscuit, a observat că un bărbat așezat lângă ea, absorbit de ziarul său, a început și el să ia biscuiți din același pachet. Inițial, tânăra s-a simțit indignată, dar politețea i-a împiedicat să facă vreo observație. Pe măsură ce biscuiții din pachet scădeau, tânăra devenea din ce în ce mai frustrată. Când a rămas doar un biscuit, ea s-a întrebat dacă bărbatul va îndrăzni să îl ia și pe acela. Surprinzător, bărbatul a luat ultimul biscuit, l-a rupt în două și i-a oferit jumătate, cu un zâmbet cald. În acel moment, tânăra a simțit că este momentul să se retragă indignată într-un alt colț al sălii de așteptare. Deschizând geanta să își pună cartea, a avut parte de o surpriză neașteptată. Pachetul de biscuiți pe care îl cumpărase era acolo, intact. Realizând că de fapt ea fusese cea care mâncase din biscuiții bărbatului, s-a simțit copleșită de rușine. Bărbatul împărțise cu bunătate chiar și ultima bucățică pe care o avea, fără să manifeste nicio indignare sau superioritate. Morala acestei întâmplări este profundă. Câte ori nu am mâncat noi biscuiții altcuiva în viață, grăbindu-ne să judecăm pe alții, fără să privim cu atenție în jurul nostru și în propriul suflet? Este important să dăruim când avem ocazia, fără a aștepta ceva în schimb, nici măcar un mulțumesc, și să nu regretăm că am oferit ajutor. Să dăm celor care au nevoie, întotdeauna mai mult decât am primit noi înșine. Această poveste ne amintește să fim mai atenți și mai generoși în viața noastră de zi cu zi. Dacă ai ajuns până la finalul poveștii, lasă o inimă în comentarii